L-a avut excelența sa, Dalev Batrașev, ambasadorul Kazahstanului în România. Diplomatic, stimați oaspeți, doamnelor și domnilor, îmi face o deosebită plăcere să-mi exprim aprecierea pentru minunatul eveniment găzduit astăzi în onoarea delegației Kazahstanului de către Parlamentul României. Este o onoare deosebită și un privilegiu ca o delegație parlamentară să fie primită cu atâta căldură și să aibă șansa să întâlnească pe liderii tuturor structurilor Parlamentului, Comisia Europeană pentru Energie, pentru Transport, Comisia UNESCO, Comisia pentru Românii din Străinătate. Toată lumea a venit să-și prezinte punctele de vedere în fața reprezentanților Adunării Popoarelor din Kazahstan. Sunt sigur că motivele organizării acestei conferințe se regăsesc în profunda prietenie care leagă România de Kazahstan și în dorința elitei românești politice, culturale și academice de a se întâlni cu oaspeții distinși ai Parlamentului Kazahstan. Sunt foarte mândru că s-au recunoscut progresele înregistrate de țara mea în domeniul creării unui sistem democratic, în crearea unei societăți inclusive, în consolidarea dialogului și mecanismelor pașnice de rezolvare a problemelor. Ați exprimat încrederea dumneavoastră în viitoarea dezvoltare a Kazahstanului și aceasta ne inspiră în consolidarea punților de cooperare și înțelegere între națiunile noastre. Aș vrea să exprim cuvinte de sinceră apreciere pentru prezența aici a reprezentanților Guvernului României, a reprezentanților Corpului Diplomatic acreditat în România, care și-au exprimat solidaritatea cu Kazahstanul de astăzi. De asemenea, apreciez cu mare căldură echipa energicului profesor dr. Anton Caracea și Institutului său de Relații Internaționale și Cooperare Economică pentru strădaniile de a promova relațiile bilaterale. 2015 este un an important pentru țara noastră când sărbătorim 550 de ani de istorie lungă și glorioasă și deosebită a statului kazak. Sărbătorim de asemenea 20 de ani de activitate a Adunării Popoarelor din Kazahstan, un moment deosebit pe care îl sărbătorim nu doar astăzi, ci pe parcursul întregului an, când vor fi organizate de asemenea și alegeri prezidențiale. Este anul nu doar de a sărbători o istorie bogată, ci de a scrie o nouă pagină democratică. Și mă bucur să număr printre prietenii Kazahstanului România. Eu sunt ambasadorul Kazahstanului în România și toate acestea mă fac să mă simt mândru. Vă mulțumesc pentru această